Ce s-a întâmplat? La suma asta e că am nevoie de 500 de lei. Suma asta e plătită, puteți verifica. Pasportul pot să vă arăt că e factura mea. Restul banilor am, dar 500 de lei la suma asta nu-i ajunge, domnișorile, să mă duc să plătesc la Tenoza și să-mi conectez lumină. Ajută-mă, te rog, în genunchi mă pun. Nu vă ajunge să plătiți lumina? Da, domnișorile, pentru că pensia e mitic și sunt banii de gradul 2 și am 1500 de pensii, mă împrumutuiesc pe mâncare, primesc, dau și rămân iar cu nică. Iar arătați, aveți buletin la dumneavoastră? Am, domnișorile mea, că chiar am oare. Ia că uitați-vă. La noi plita electrică, când avem gaz, de atât așa mari sume vin. Și am mai avut o grip strașnică, am avut pneumonie și am pus căminul și e că tot problema. Dar copiii nu vă ajută? Eu n-am pe nimeni, nici neamuri măcar n-am. Am o soră în Spania, nu se răspunde cu mine de 5 ani de zile. Apoi, ați spus că mai aveți 500 de plătit, dar văd că 1000... Banii, restul banilor am, dar să-mi iau medicamente, când trebuie medicamente după spital am o să-mi iau, am după 600 de lei, m-am... La premie în energie. Da, da, și e că uitați-vă de la Sfânta Treime, am ieșit de la spital cu tensiune mare și trebuie să scupă și medicamente, mă rog, prin telefon, domnișoare, de genunchi, mă pun, faci supă mare. Însudiți-mă doar că Dumnezeu. E că am luat dimineață cu șerutul și-a grămănit 600 de lei, măcar de medicamente. Gata, m-a chitat. I-ai chitat? Da. Mă da prostii, mă da prostii. Dumnezeu, spui drept că ai chitat? Da, m-a chitat. Să-i Dumnezeu sănătate, e cel mai bun din lume, Domnule. Stai. Da. Ține 1000 pentru luna viitoare. Mă da prostii, să mergeți o sănătate. Cum te cheamă, spuneți la rugăciuni? Anatolul cheamă. Ați pomenesc la sănătate, O zi la bună. bunăstare. O zi bună. Mă da prostii.